Când primești în 2 luni mai multă iubire decât în 5 ani, înțelegi că nu e vorba de timp, ci de persoană. De multe ori credem că dacă stăm ani lângă cineva înseamnă automat iubire, că durata contează, că istoria contează, că tot ce ați trăit împreună trebuie să valoreze mai mult. Dar adevărul e altul. Timpul nu garantează nimic. Poți sta ani întregi lângă cineva care nu a știut niciodată să te iubească cum trebuie, care nu te-a ascultat, care nu te-a făcut să te simți suficient. Și totuși rămâi, doar pentru că au trecut prea mulți ani, până când apare cineva și într-un timp scurt schimbă totul. Te ascultă, te respectă, te face să te simți în siguranță, îți oferă liniște. Și atunci îți dai seama că nu era normal să trăiești cu îndoieli, cu nesiguranță, cu durere. Atunci înțelegi adevărul. Nu a fost lipsă de timp, a fost lipsa persoanei potrivite. Pentru că atunci când cineva chiar vrea să fie cu tine, nu are nevoie de ani ca să demonstreze. O vei observa din prima.